Spritzen, cuvântul din limba germană ce, în mod dezamăgitor, nu înseamnă a face șpriț, ci înseamnă a stropi sau a injecta. Însă chiar și cu sensul acesta, tot are legătură cu activitatea preferată a bărbaților de peste 40 de ani și cu una din băuturile mele preferate. Și nu, n-am fost plătit de cei de la Aperol să fac reclamă. Din păcate. Dar, motivul pentru care băutura are acest nume nu e din cauza faptului că îți stropești gâtul cu ea sau că pleci mai injectat din cauza ei, ci motivul este unul cu totul și cu totul sinistru. Șprițul a apărut în Imperiul Habsburgic, în timpul secolului XIX. Da, știu, atât de vechi este. Iar la acea vreme, regiunea Veneto din nordul Italiei făcea parte din acest imperiu. Și această regiune este cunoscută pentru contribuția sa majoră în cultura europeană, dar și pentru Prosecco. Iar atunci când cetățenii de origine germanică din Imperiul Habsburgic s-au întâlnit cu tăria și aroma desăvârșită a Proseccoului, aceștia au cerut să-l îndoaie cu sifon. Asta cred că e a doua cea mai mare atrocitate pe care a comis-o poporul german. Așadar, în taverne a apărut opțiunea de a șprița vinul cu apă, sau altfel spus, de a-l face șpriț. Iar italienii, iubind conceptele precum gustul și aroma, au adăugat la această combinație și un bitter, precum e și Aperolul. Vă rog, sponsorizați-mă. Așadar, astăzi ați aflat istoria băuturii în jurul căreia s-au spus, se spun și se vor mai spune milioane de povești, dar și sensul cuvântului